Azi se împlinește un an jumate de la violențele din aprilie, pentru care s-au identificat doar câteva victime și niciun vinovat, niciun responsabil. După atâta timp, cu schimbarea guvernului, cu schimbarea puterii în stat, cu promisiuni că se vor investiga acele violențe, acele ilegalități, se vor găsi criminalii, constatăm că nimic nu s-a făcut, suntem revoltați. Au fost sute de provocatori la protestele celea cu mii de participanți, cetățeni revoltați și încă nu s-a aflat cine i-a organizat, cine i-a adus în stradă. Nu s-a aflat încă cine l-a omorât pe Valeriu Boboc și alți băieți care au murit atunci. Încă nu s-a aflat cine a organizat coridoarele morții în comisariate, cine a maltratat în penitenciare. După un an jumătate, o nouă guvernare, dacă nu poate să facă chestia asta, se descalifică. Și ne-au promis că ne vor face dreptate, nu este această dreptate, inclusiv și dosarul meu și altor tineri se perindă prin judecată, se îmbolnăvesc judecătorii, nu vin avocații, nu vin inculpații, ne intimidează și totul stă pe loc, nu vedem nimic din ceea ce ni s-a promis un an în urmă. Am venit să le amintim că a trecut un an și vrem să vedem această dreptate. După cum vedeți, și sloganul nostru principal spune: victime avem, unde sunt criminalii? Actuala conducere ne-a promis un an și jumătate în urmă că vor fi descoperiți adevărații criminali, adevărații făptași ai celor ce s-a întâmplat în 7 aprilie. Pentru asta suntem aici, ca să le aducem aminte ca o datorie. Indiferent dacă în actuala legislatură sau în următoarea, dar au o datorie față de cei care au luptat în 7 aprilie pentru ca să răstoarne guvernarea care era atunci. Și dorim pedepsirea criminalilor, îndreptarea mai multor forțe spre acest fapt, deoarece criminalii încă mai sunt printre noi, ceea ce ne deranjează și vrem dreptate.